ia puțin balans. Să-ți mănânc un café. Bă, ia puțin balans. Eu te-am iubit mult, dar ce să fac? Ne pură. Nu mai dormi seară, pentru că e vară. Cel mai popular din țară, dar și ea e populară. Are Noaptea golanii nu fac nani-nani, ei mint în declarații să-și întâlnească frații. Scot pixurile, le și hârtiile, le, declarațiile, le, amenziile, controlele, sancțiunile, măsurile, le, să vină ordonanțele, scoate bancnota, hai scoate bancnota, hai cetățeanule să îți dea agentul notă. Vreau să știu ce mai faci, care e viața ta. Vreau să știu cum te îmbraci, ce faci în lipsa mea.